De YouTube, să vă abonați la canalul meu și să dați multe like-uri. Astăzi sunt împreună cu sora mea. Bună! Să vă abonați la canalul ei pe nume Vulpița Pro. Să nu uitați să lăsați acolo un like. Și aș aprecia foarte, foarte mult dacă ați apăsat pe butonul de like. Și noi o să facem un challenge în care o să luăm toți brawlerii de la cap la coadă și o să ne jucăm cu ei de 2 ori. Primul ei brawler este Mortis. Ok, hai să începem. Oh. Ok. Vă zic de acum să nu vă duceți agresiv pentru că violați. Violați mult și bine. Eu și acolo am să dau de la distanță în ea. Ce faci acolo? N-aveam net. N-aveai net? Da. Acum mi s-a... Eu nu o să... Că știu că eu cu Mortis nu sunt. Da, tot e primul tău brawler. Și eram cu cel mai mare pe el. Stai de capul meu. Ce ai făcut? Cred că mă moară ăștia. Nu! Cine? Fugi! Păi nu tu, că n-am net. A, n-ai net? Da. Bă, what? Și am înțeles. Bă, frate, mare nebunie ce e aici. Bă, minușoasă. Și eu, uite. Hai de capul. Stai, de ce mi-a dat atâta pe Mortis? Că la Mortis... Mi-ai făcut cumva rang 21? Da. Ok, hai să mai dăm. What? Acum așa scrie ready? Da, haide. Păi ce, câte meciuri facem cu un brawler? 2. Bine. Ok, ai net acum? Nu. Ce Da, faci gata. acolo? Gata, ai net? Da. Mamă, ce m-am speriat cum era. Ia, Nu te mai duce. Și... că Bravo, nu mai bravo. să mă- A, ce chiar că n-am să nu net. mai Mor! duc. Fugi! Puca, n-am net. Cum am murit acolo la tine? Te-au omorât. Cine m-a omorât? Te-au omorât. Păi, frate, cu netul ăsta. Da, am înțeles că trebuie să ai mai mult net, Ah, doamne ajută, că era să șterg primuleț. că trebuie să ai mai mult net de data asta ca să... De ce? Nu știu. Mamă, bă, ce mi-a prins-o. Uite aici, un chest. Ia-l. Încerc. Ok. Mamă, nebun, ce bag e ăsta. Ia Ce uite, bă, bug? ce bag am făcut. Puc. Ah, da, îl știu. Dacă mai găsești un ce să le arăți și lor. Păi dacă tu n-ai stat lângă mine? Ce vrei, frate? Am 9 power, mă distrez și eu pe aici. Te distrezi, dar eu nu mă distrez că n-am net. Bă, îmi dau invizibilitatea, bă, dar m-a prins de una acolo. Ce faci? De ce te duci pe ei? Am vrut să mă duc cu tine și eu m-am... Ești foarte noob! Și tu ai murit. Ok, aleluia. Doamne, dar de ce ne-a dat 0? Nu trebuia să ne Da, eram pe locul 2. Și? Păi trebuia să... Acum am pierdut trofei pe Leon și acum și el e pe primul loc, dar a fost La mine e pe Tara. locul 2, deci Acum e Tara, Tara. ia-ți pe Tara. Am luat. Dar de ce se vede acum? De-abia aștept să se bage upgrade-ul pe 10. Sunt curioasă ce să fie. Pe nou. 10 aprilie. Da. Sunt curioasă Și că se bagă un nou skin OPM și arată foarte nașpa. Da, știi ce nașpa, n-ar merita gemuri sau ce-o fi. Da. Supercell n-a venit cu Și o să niciun mai gem. se bage un skin foarte șmecher. Pe ce? Horusbo. Cine? Horusbo. L-am văzut. E șmecher Da, rău. dar... Mamă, de mi-e ce nu frică să nu fie multe gemuri. mi-am că luat eu- și o Bendaidu. Bă.
Nu e așa, Răzvane, că eu ca bleagă ce-am fost, mi-am consumat toate gemurile. Dacă nu știți despre ce zic că e Bendaid, e Star Power. Asta, În Paul. loc să-mi iau pe ăla de încetinire, mi-am luat ăsta de healing. Ok, da, mă ajută, bă. Mamă, cum a venit ăla? Ai văzut? Bă. Haide, bă. Și îmi dă și mie Mi-e frică că heal. vreau să fac și eu pe EMS. Mor. Câte ai pierdut? 6. 4. Eu am rang foarte mare pe ăștia. Trebuie să faci de 2 Ia ori. uite, bă, acum e Daryl. Îmi iau ăla. Tu ai 2 Star Power-uri? Da. Păi și de ce nu ți arată acolo? A, ăla e de gadget. Da. Bine, o să încerc să joc bine. E, da, și eu. Dar nu știu ce se întâmplă. cu De mine. ce? Pentru că eu cu tare joc foarte bine, dar asta Da, dacă nu mai te-ai jucat de câteva luni. De unde? Cred că de câțiva ani. Ai de capul meu. Nu s-a mai jucat de când era ziua mea. Și mai un pic și vine ziua mea, pe 18 aprilie. Și nu o să vină nimeni. Pentru că e cu coronavirus. Coronavirus. Cred că e tancul pe americani și pe chinezi. Bă, ai găsit- Mamă, 80 HP! Cine? Bă, frate! Tu ai scăpat cu 80 HP? Da. Eu am scăpat cu 1 HP, ești nebun. Odată am scăpat cu 1 HP. Uite că și Leon. Ți-ai bă, dat superul foarte bine. Hai, Eu? ăsta. Bă, Leon Da, are domnul net. mort. Ești nebun? Leon are net și are și Star Power. Hai, mă, că ăștia te păcălește. Da. Așa îi păcăleam și eu pe ei. Și eu știu ce pe că le-am Nu fugi! să fug. Da, că acum vine Leon. Hai, mă, că te păcălește. Uite că dacă mă duc, vezi, are net. Băi, haide să scăpăm mai... Nu! Nu! Bă, deci aia a ne fost jucăm pe foarte Brawl Ball. creepy. Da, pe Brawl Ball. Dar mi-e frică să nu pierd. Bine, acum al 3-lea Brawl Bine, Ball al meu. Wow. Pe Piper. Tu? Pe cine? Daryl. Dăm pe Brawl Ball sau? Eu nu știu, pe ce vrei tu? Pe ce vrei tu? Păi hai pe Brawl Ball, că Ok, tu dai hai niște că am bonuri. dat. Ca să nu te mai dai jmeti. Ok, hai, bine, hai. Plai. Am dat. Ai dat? Oh. Ce te speria? Aoleu. Pac, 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 Dar pac, skin-ul e pac, pac. urât, nu-i așa? Nici nu merit. Și tu ai dat E bani. bine, mă, e... Bă, Ce bani să dau, bă? gemuri. Ce gemuri? Da-lea. Star points-uri. Da, da-lea. Bă, de ce Nu m-am mai dus eu? joc Brawl Ball. Pac, pac, Deci mă crezi că vine nervii și Pac, îmi pac. deinstalezi Brawl pac, Stars? pac, pac, pac. Pac, pac. Îmi dau ultima ta? A, nu. A, ce ai, vrei să eliberezi? Nu știu. Nu ți-o da. Bă, eu credeam că jucam cu tare și zicea, dă ultima ta. Pac, pac. Deci măcar n-ai știu că am murit. Cât Bă, ai pierdut? frate, îmi vine să nu mai mă joc cu tine. Știe. Haide, dă Pe ce da? pe ăla. Da. Am dat și eu pe solo. Ce, m-am obișnuit să dau pe solo. Fii atent. Știi ce facem? Am eu o tehnică. Stăm numai împreună. Nu, în bușuri. Nu mai bușuri. Dacă așa Mamă, bă, am mereu. văzut skin-ul ăla pe penis, cum rău de tot. Ce, mă? Uite asta. Bă, what? I-a dat cu un morcov. Păi da. Nu știai? Nu! Păi, dar ce face aia, nu da? A, Omoară. vrea să ne dea așa. Dar ce făceai tu acum? A dat în tine? Da. Și dacă stă așa și îți dă cu bănuți, îți dă mai mult. Îți ia mai mult de heal. Ai de capul. Mă, ce să dă cu capul? Mă, dacă capul de perete. Au, au. Ai de bă, era să-l omor pe Max. Uite, Unde este e te Max? împuși, că așa câștigam eu mereu. Unde e Max? Câștigam mereu. Exact. Merg la șoc, da. Și am o omoară, aia cu care... Cine e acolo? Că mi-e frică. Eu, Dacă hai. e Max.
E Max. A, e Max. Fugi, măi, Răzvane! Run. Tu-du-du-du-du. Bă, Ce run de ăsta, bă? Fugi? am văzut pe YouTube ceva tare. Vine un coa. Bă, era unul blocat în apă, ești nebun? Bravo. Am Ai dat. murit? Ai murit, mă? Da. Nene. Bă, deci n-am câștigat niciun meci. Câte meciuri am făcut cu Piper și cu Daryl? Multe. Urmează Acum, bun. stai așa, ce Urmează bun. Oh, acum ai beton, bă. O, mamă, Oh, ce tare! fix și soție. Bă, eu sunt bună rău cu asta. Spun eu de acum. Deci, numai pe locul 1. Câștigă. Somn. Vezi? Sunt bună. Am omorât pe cineva. Ori tu ce? Da. Practic tot ai omorât pe cineva. Eu ziceam TikTok. Ne-am făcut un cont de TikTok. Să mă bălea și acolo. Doar de 2 ore și deja aveam 100 și ceva de aprecieri. Mamă, bine ți-ai dat oreta aia. Ce e bine? Da, ți-ai dat-o bine. De ce? Nu știu ce vrea să facă em. Fugi, mă, de acolo, bro. Em vrea să mă omore, de atât te omor. Poate Nu, te stai acolo că stai bine. Bravo! No, ești mortă. Ai avut dreptate. Hai, de mă, nu-ți mai fie frică de... Fugi. Bravo. Te Bravo. aștept. Nu te aștept. Nu, haide, fugi. Ce mă, să fug eu de Jens? Da, să fug. Ce tare asta. Ce mă să fuge de... Băi, până acum eu am omorât toți ăștia. Bă, nu. Eu am omorât o echipă întreagă. Da, de ce? Cu ajutorul tău, cu doar o ajutorul tău. echipă, dar și-au Cu omorât- ajutorul și-au tău. omorât 2 echipe, așa că mă dau mare. Dacă Ca omor untul pe la cinci, soare. am dat. Tot tu ai omorât-o. Ne, stai cu minte. Stai cu minte, Andruțu. Stai acolo. Hei, tu de ce ai 7 power? Nu-i corect. Că m-am bătut. Că a murit. Sunt la Kingboxing. Nu Cine e așa, mă, acolo? că echipa asta e bună. Da, chiar e bună și soție, e bun. Mamă, știți care e echipele cele mai bune? Alea care sunt înrudite, de exemplu Leon și cu Nita. Sunt Da, de iubiți. fapt, echipa aia nu. Și echipa asta e bună. Bun. Bună. Doamne ajută că am ajuns. Băi, de ce Mamă, de ce m-am dus așa? De ce m-am dus așa? Pe tu și tu le primești. Măcar am câștigat. Măcar am câștigat. Serios. E chiar bună echipa asta. Dar vrei să facem un meci? Da, trebuie să facem 2 meciuri. Am făcut și rank 21 la bol. Eu n-am făcut. Bă, mai am un pic să fac pe bul de Paulo. De la... Și o să facem și un unboxing pe canalul meu, dar o să fac 100 și ceva de chesturi, că nu pot să mă abțin. Mă credeți? Ce la club, mă? Mă credeți că și-am avut 53 de boxuri? Mai trimis și tu mesaj bună, ce faceți? Cui? Când, mă? Ce, mă? Eu când am făcut-o Poate pe... să dăm din greșeală like. Eu am făcut... Le. what? Ce? Eu când am... Eu când am ieșit din clanul meu și am zis, și am făcut-o pe Andra, președinte. Pot să intru Nu poți? în clubul vostru. Bă, de ce mai mă întrebați și nu intrați direct, că mă enervați? Cine e? Ăștia, frate, Păi zice, zi, da. pot să intru în clubul vostru? Păi poate, frate, să intre direct, că noi Zi, nu... scrie acolo, da. Că nu eu mă râm. Ce, mă? Tu ești președinte. Nu mai știu că te-am făcut președinte. Și vrei să te fac pe tine acum? Fă ce vrei. Zi, mă, că e clubul tău. Dar mai ai tu un alt club, Răzvane? Ok, hai să începem. Unul a scris un moment. A? Unul a scris un moment. One moment. Eu nu știu engleza, sunt praf. Și de engleză tot mai trece. Serios. Eu știu ceva engleză. Da, tu știi și tata. Și mama. Mamă.
Haide că Da, ți-ai du-ți dat la- și sângele la buză. Ne-am dat ca lumea? Nu. Haide! Hai, vine. Păi stai, de ce ai dat ok? Că ți-ai dat sângele la buză. Fix de lângă ce ne-a dat. Bravo, Supercell, uite. Mamă, îmi lași și o freza asta de cocos târg, bă. Frizeriile închise, cel mai crud pe viața asta e să fie frizeriile închise. Bă, what? Bă, și tot te-am omorât, bă. Fug. Tu de ce? Aoleu, le-am dat. Bă, deci de ce n-am dat eu cu auto aici? Și mai zici de ei ca să nu se ducă agresiv, dar tu? Să nu faceți ca mine, copilași. Bă, dacă te uiți atent, să vezi că freza lui Pem este în ăsta. Ia uite-te. În aspirator? Nu, aspiratorul este un ăsta, ia uite. Ce? Ia. Un Vino tu aici. perete. Vino tu aici. În perete, uite. A, da, știu, chestiile astea sunt în perete. Și la Daryl pălăria e în perete. Fugi! Mamă! Ah, de data asta echipa asta nu ne ajută. Nu ne ajută. Bă, de ce? Mamă, cu penis în bombă. Numai când Ah, de ce Frank, de ce Frank? Bă, eu numai cum filmez, nu sunt bun. Serios, și eu la fel. Nu știu, parcă am emoții. A, mi-am scrântit degetul. Știi ce fac eu câteodată ca să nu pierd când filmez? Eu nu mă uit acolo, știi? Unde este la de filmat și Bine, ia să-l mut. A, dar nu pot. Nu pot să... și știi ce fac? Ce faci? Și nu, adică vorbesc, dar mă prefac pe canalul meu, știi? Adică Da, tu te sunt cu adevărat, prefaci dar de mă mult. prefac, știi? Tu Zic te așa. faci de multe ori că ești pe canalul. Nu înțelegi, adică eu sunt, dar Bine, hai să... Știi ce mă motivează pe mine? Să vorbesc așa, ca Mădălina, ai Ce fac? Ce-ai făcut? nimic. Mă aștepți? Ok, deci o pen... Bă, 2 peni în echipă, lol. LOL? Bă, mi-am dat și eu. E, tu... Mișto. Păi, dar unde e ăla? Nu știu, au fugit. Mamă, ce voce am făcut și eu. Păi, că ți-am omorât și mi le-a luat urâta asta. Bă, după Ce vrei, mă? Ce faci tu, lui sora mea, mă? Bravo, bă! Așteaptă și mie, bă! Și că la Penny, bye, bye. Așa zici? Da. Câte echipe mai e? 3? Oh, mamă, ce bine că nu m-a dus eu în bușul ăla. că Hai, mă Răzvan, făcea omoară și pe el. cineva, că să rămână 2 echipe. Bine, le omor. Știi cum fac? Pac. Stai. Bine că ți-ai dat tu stanul. Bine că ai dat tu stan. Deci că sta. A, uite. Haide. Mamă, la numele tău credeam că e vulpița. Vulpe. Pa! Iși, fug. vulpița de la Omoară, CES Direct. aia. De ce nu omor? Ce faci? Ok. Da, așa faci? Na de aici. Wish! Bravo, Andruțu, ești bună rău. Serios? Ești bună rău cu prank. Și pup, a câștigat. Mamă, ce bun am fost, nu? Nu mai simt. Le dădeai stan la aia. Mamă, îți dai seama ce urât o să fie când Băi, o să fiu cu Două Bibi. de-alea. Așa, bă, ești nebun? Ce? Și eu o să fiu cu Bibi. A, știu. Când o să urmez eu cu Bibi. Uite, bă. Dacă eu după nu sunt cu Bibi. A. Și dacă avem amândoi brawlerul la care urmăm la fel, ne schimbăm aia. De exemplu, Și suntem dacă tot ne pe pică la Buy fel? Rarity, schimbăm pe Monstrofis. Schimb tu, că eu nu pot să schimb, că îmi place. Ok, hai bine. Dar tu Bă. poți să dai la fel cu bine. Buy Rarity. Hai, Haide, dai ready. Mamă, deci sunt curioasă dacă și acum o să fie bună echipa asta.
Că știi, adică un meci e bun echipa, un meci nu e bun. Bă, și eu ziceam, de ce mă cu Frank? De ce, Doamne, cu Frank? Da, văd că ești bun rău. Bă, să nu fie cineva în buș. Ok, e un Rico. Nie, stai cu minte. Nu te mai duce și haide, că trebuie să Da. fim aproape. Păi brawler ăsta e spăcut să dai de la distanță. Spune! Ok, nu mai mă duc. Bă, tu ce faci, mă, dai cu pereții? Hai, Chiar mă. la asta mă așteptam de la tine, îl omor, îl sinucid. Uite, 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 uite. Ce că la mine îl Bă, sinucid. uite aici. Ce Ce? faci? Ce-am zis? Și chiar cum vreau să-mi dau ultimate, ești nebun. Ți-am zis că un meci nu e bun echipă și... Da, un meci bun, un meci nu e bun. Bă, dar știi ce e nasol când mai-mi dă de-astea să strâng Bă, gata, boxul? m-am enervat. M-am enervat. Cu El Primo, sigur este El Primo? Da. Ia, eu, de ce, Bibi? Doamne, de ce? Doamne, de ce, Hai Bibi? bine, haide. Păi ăsta e... Ai ghicit pe Bibi? Da, nu știam că am. Chiar nu știam că am ghicit. Băi, deci la unii brawler, când am dat cu ei, știi, înainte de videoclip, băi, eu chiar nu știam că am ghicit pe ei. Deci la unii brawleri chiar nu știam că am ghicit pe ei. Ok, hai să luăm Bă, trebuia să-l cesturile omorâm astea pe două. Crow. Dar Hai, tu n-ai lasă. stat lângă mine, deșteptule. Dar nu înțeleg care e gadgetul lui Bibi. Să-i dea heal. Uite mă, că e bun gadgetul, când dă într-una viață. Aș! Ce mai duce, că tu mai ai și pe El Primo. Mamă, bă, ce mă feream. Bravo, Andra, bravo. Deci o geche acolo. Nu te duce, nu te duce. Ce proastă sunt. M-au văzut ăștia. Te-ai dat de gol. Hai să-i dăm. De căutoie! Mi-i frag kill-ul. Mi-am dat și degeaba la gadgetul. Mamă, ce m-am ferit, bă, uite ce mă feresc. Și eu m-am ferit de mișto rău. Bă, păcat că nu mai am gadgetul. Hai, înțeleg cum să mă pus de Da, bă, știi ce pare? Pac, Știi pac, care- pac, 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 Mamă, pac, ești nebun. pac. Mamă, cum am dat pe aia. Ai zburat în China să ia coronavirus. Hai să plecăm de aici, că e nebun ăștia. Pe bune, e broc de foarte range. Ia uite-l, mă, tot după noi se ține. Lasă-mi naiba în pace, că vine fumul ăsta, nu mai avem unde să ne putem, ești nebun. Băi, beșina lucru. Nu știu de ce se spune bășina lucru, dar așa... Pârț lucru, pentru că seamănă foarte mult ca pârț lucru, că ți ia HP. Dă-i, mă! Fugi. Uai! Mai pus să mă duc pe el. Aha! Cât ai pierdut? 1000. Haide, mă, zi. 5. 4. 5, 4, 3, 2, 1, 0! Ok, hai că m-am motivat. Mamă, ce mi-a scântit de aici. Mamă, dar chiar mi-a place. Mamă, deci câteodată te cam doare când te scrântești. Mamă, degetele, nu? uite că mi-am mut. Unde nu mă uit? Ce ai zis, mă? Am mut asta de screen recorder. Bă, ce bună, sunt și cu Bibi, dar mai pus tu să mă duc. Ok, e un poco acolo. Știi ce nasol cu gadgeturile? Mm. Că poți să le folosești Da. doar de 3 ori. De unde știi ca să zic asta? Că știu. Da, știu. Ce mic a fost Nu aia. mă Că știu, asta, da, știu. Nu, ca să o ia. Mamă, 7 Mamă, power bă, avem. Răzvane, de ce n-ai venit? Bă, să mai- avem 7 power. Da, că ți-am dat eu. Ma, mersi. Mamă, ia uite, bă, ia uite-le, ia uite-le, ia uite-le, ia. Măi, Răzvane, pierd într-una cu tine. Știi, nu sunt bun. Păi nu te mai... Rico, ok. Mamă, dar cât o să țină videoclipul ăsta? Câte minute crezi că o să 20, până acum e 24 de minute. țină? Mamă! Tu poți să-l Cred că pui- nu o să putem să facem cu toți brawlerii. Ei, o să putem. Bă,
dar știi ce treaba nașală? Că și-am făcut așa, era de 30 de minute, nu știu ce făceam, chiar nu știu. Păi și nu puteam să-l postez pe YouTube. Nu crezi? Știu. Nu știu de ce. La unul merge, la unul nu. Trebuie să postez de la 5-6 minute, nu? Păi, Iar te omor. da. Nu te mai duce, ce te duci? Lasă powerele acolo, maică. Este adevărat că când doi se ceartă, Al treilea pierde. pentru că iubit era al treilea. Plus 2, e bine, binișor. Bine, nu? Mie nu mi-a dat plus 3, mi-a dat plus 0. Plus 0. Păi da, dar cât rang ai tu? Hai Tu ai bine. 21, am 13. Haide. What? De ce am dat față? Hai bine, haide. What? Nu știam că am dat față tristă. Ah, Față supărată. da, față. E tot tristă și spărată, e același lucru. Nu mă judeca. Păi ce doamnă de engleză. Spuneți-mi și voi dacă aveți așa doamnă de engleză. Bă. Pe noi, Avem un domn de religie extraordinar de șmecher. pe noi ne lasă să facem orice vrem. Pe clasă Băi. Ah. Of. A venit ăștia fix în centru. Acum nu știu cum. Păi să vezi când despre cu care ce rup. Bă, frate, what? S-a mutat? Ce s-a mutat? Eu te răzvane câte trofee am pierdut. Și era până aici. Uite la trofeul ăsta. Ok. Mamă, să avem urmă. Hai tu, mă! Ok, să încheiem videoclipul. Pa, pa!